Dragii mei, bună seara! Vă dau din nou bun venit în lumea poveștilor pe acest canal al meu de YouTube, Povești pentru copii, poveștile Cristinei. Mă numesc Cristina Budulai, sunt psiholog și pentru seara de ajun am găsit o poveste scrisă de Emil Gârleanu care se numește chiar așa, În ajunul anului nou. Este o povestioară care mie mi-a plăcut foarte mult. Are o scriere mai veche și mă duce cu gândul în vremuri de demult. A reușit să creeze atmosfera acelor ani, acelor vremuri. În ajunul anului nou, de Emil Gârleanu. Conul Grigori și Coana Ruxanda n-au copii. Singurul copil ce avusese, o fată la care ținuse ca la ochii din cap, murise. S-a împlinit anul. De la dânsa le rămăsese copilașul, amintire vie, pe urma odorului pierdut. Nepoțelul era un băiețel gingaș, cu ochii negri-negri și umezi, ca și când ar fi plâns într-una și neobișnuit de deștept. Semăna cu mama lui cum seamănă un ochi cu altul. De multe ori, Coana Ruxanda sta ceasuri întregi într-un colț al odăii și de acolo îi urmărea toate mișcările. În clipitul genelor, în adusul capului, când se uita în cotrova, în înseninarea ușoară ca o adiere a feței, în suspinele fugare, pe care, așa, din senin, această inimă plăpândă le avea. Dânsa întrezărea viața copilului ce se odihnea acum în pământ. Când se îmbolnăvește nepoțelul, bătrânii nu mai sunt pe lume. Tânjesc, nu mănâncă, nu dorm, nu vorbesc. Copilul și iar copilul. Ce are, ce îi lipsește? Toți doctorii din târg, toate jucăriile din dughene, toate îs împrejurul pătișorului. Un zâmbet al lui e ca o revărsare de lumină. Pentru râsul lui, pentru ca să-i vadă gurița deschisă ca o floare, și-ar fi dat vieții și viața. E în ajunul anului nou. Bătrânii au umblat 2 zile de-a rândul ca să cumpere jucării. Astă seară le-au așezat pe toate în câte un colț ca să nu se vadă. S-a înnoptat și cu toate că au aprins lampa, perdelele nu-s lăsate. Pe luciul geamului se văd afară, lunecând, fulgii mari de ninsoare. Din când în când răsună clinchetele zurgălăilor de la săni, iar câteodată și pocnetul scurt al vreunui harabnic. Umblă urătorii. Conul Grigori stă pe divan, lângă sobă, și ține nepoțelul pe genunchi. Coana Ruxanda, în picioare, îi privește pe amândoi. Uitându-se zâmbitor, cu înțeles, la soția dumnisale, bătrânul începe a povesti. Era odată, dragul tatei, un copilaș. Un copilaș frumos ca tine și cu minte tot ca tine, adaugă Coana Ruxanda, care nu răbda să tacă. Și cu minte cum nu era altul pe fața pământului de atunci. Acum ești tu, dragul tatei. De cumințenia lui se dusese vestea peste 9 mări și țări. Ba ajunsese vestea până la casa anului celui vechiu și bătrân, care avea să plece pe alte tărâmuri, cum pleacă cel de acum. Și ce și-o fi zis anul cel gârbovit de zile? Așa bătrân cum îs eu, am să mă duc cum o-i putea, cum n-o-i putea, să văd așa minune de copil. Și-a luat bătrânul traista, toiagul de fier și a purces la drum. Și-a mers, și-a mers moșneagul până în dimineața zilei când avea să și ei rămas bun de la pământ. Și numai ce a ajuns într-un târg.
A luat o gradă de o gradă, căutând, căci nu-l vedeau decât copiii. Pe ceilalți îi împiedica puterea lui să-l sărească. Care cum îl vedeau pe el, unii îi săreau în spate, alții îl trăgeau de suman, alții îi zmunceau traista. Dă-mi și mie, moșule, dă-mi și mie! Cum îți plodurile obraznice? Bietul moșneag începuse a se căi. Pe semne, ceasul rău m-a îndemnat, gândea dânsul, să-mi las eu liniștea și să mă iau după o vorbă. Ajunsese pe la rohatcă, gata să iasă din târg, când, obosit, mai cu seamă că începuse și a viscoli, se așeză pe prispa celei din urmă case, își puse traista și toiagul lângă dânsul și își sprijini capul în palme. Numai iată că se deschide ușa și iese un copilaș care îl privește cu milă și îi zice: vino, moșule, în casă de te odihnește puțin. Bătrânul se sculă, intră înăuntru și puse într-adins traista cu jucării pe masă, în lumină, doar ar străluci mai tare. Copilul parcă nici nu le văzuse. I-a așezat moșneagului un scăunaș lângă sobă și i-a dat să mănânce o bucată de colac uns cu miere. Dar mama unde ți-e? Îl întrebă. S-a dus până în târg, răspunse copilul. Să-ți cumpere jucării, adăugă iscoditor moșneagul. Noi suntem săraci, mama n-are bani pentru jucării. S-a dus până la o rudă, răspunse tot așa de cuminte copilașul. Bătrânul a înțeles atunci că găsise copilul despre cumințenia căruia ajunsese vestea până la el. Atunci, Iacov, atunci, i-a făcut cu mâna peste ochi. Așa copilul a lipit cenele și a adormit îndată. Și iată ce a visat. Părea că plecase cu moșul care îl ținea de mână și cum ieșeau din o grăgioară, deodată se ridică un omăt cât casa. Dar moșul suflă odată și ca prin farmec se deschide o cărare lungă, lungă, acoperită de iarbă verde, din care se ridica miros dulce de toporaș. Iar pe de marginea cărării, tot felul de copaci, smochini cu frunzele late și roadele zăhărite gata. Ai văzut tu vreodată smochine zăhărite? Ia arată-i tu, Ruxando! Boierul clipi din ochi și coana Ruxanda aduse de pe măsuță o cutie plină, plină. Așa, de acestea. Mai erau curmali, portocali, caiși. Coana Ruxanda le aducea pe măsură ce conul Grigori le numea. Nepoțelului i se îmbujurase fața de bucurie. Așa, așa, ca aceste. Și printre frunze, ce păsări nu cântau! Sticleți, scatii, măcălandri, canari, de cei care ai văzut la cucoana Margiolița. Și era un zarvăt și o fericire în copacii ceia, măi, măi, măi. Iar pe de margini, ce crezi că era? Nu, zău, ce crezi? Flori? Nu, ningea de prăpădea pământul. Și așa mergând, numai ce într-un loc se sfârșește calea verde și se ridică un munte de omăt. Hei, gândea copilul, când colo, tocmai aici îl și adusese. Căci unde nu începe a sufla moșneagul pe o parte și pe alta, și pe ce parte sufla, omătul se spulbera și se dezvălea, una câte una, fețele unui palat mândru, cu aurării la porți, cu grădini împrejur, cu ferești multe și cu scări de marmură. Și deodată, așa din văzduh, sare un pitic de bătrân, poate să fi avut 100 de ani și nu era mai mare ca tine, cu o barbă lungă, de mătura pe jos, îmbrăcat într-o cațaveică verde, cusută cu fir, iar în mână aducea cheia palatului.
Știi tu cine era? Nu? Cred și eu. Era statul Palmă Barbăcot. Râzi, hai de așa nume. Aista era un ghiuș glumeț și surbagiu, cum e conul Năstase al nostru. Coana Rusanda, îndată ce auzise de moșneag, se furișă până într-un colț, luă un moșneag ce semăna idoma cu statul Palmă și puse jucăria pe scaun. Când copilașul îl văzu, sări de bucurie, apucă pe conul Grigori de gât și îl sărută. Dar de mine?" întrebă Coana Ruxanda. Și după ce o sărută și pe dânsa, conul Grigori urmă. Anul cel bătrân și gârbov luă cheia din mâna piticului, deschise porțile aurite și intrară în palat. Ce n-a văzut copilul? Toate bogățiile pământului acolo erau. Moșul îi spuse: iată palatul acesta, cu tot ce ai văzut în el, e al tău. Dar copilul se mâhni și spuse bătrânului că n-avea ce face el cu așa palat mare, cu atâtea bogății nenumărate, și că mai bine ar fi părut dacă palatul ar fi fost atât de mic să-l poată așeza în căsuța lui, să-l poată vedea și mama. Moșneagului i-au plăcut mult vorbele acestea. Au ieșit dinăuntru, a făcut un semn și palatul s-a strâns mititel ca o cutie strălucitoare. Apoi l-a dat copilului. Uite, ia-l, să-l duci acasă. Și să știi, puiule, îi zise sărutându-l pe frunte, să nu dorești bogății mari și strălucitoare, ci atâtea câte poți tu stăpâni. Apoi se făcu nevăzut. Copilul se opri obosit în pătișorul lui. Copilul se trezi obosit în pătișorul lui, căci, deși se păruse lui că dormise, el făcuse într-adevăr drumul ce ți-am spus. Și mare a fost mirarea când pe măsuța de lângă pat găsi palatul cel mic, luminat, cu porțile aurite, cu scările de marmură și cu ferestre multe. Uite, ca cel de dincolo. Conul Grigori se întoarse spre cealaltă odaie, în care Coana Ruxanda se strecurase mai dinainte și unde, în mijlocul mesei, strălucea ca o bucată de argint un palat cu ferestrele luminate, cu grădini încărcate cu flori, în mijlocul cărora apa unui avuz juca strălucind ca un colb de pietre scumpe. Nepoțelul se repezi într-acolo și se opri cu ochii strălucitori în fața minunatei jucării. Vezi, îi zise conul Grigori, uite, dacă ai fost cu minte și ție ți-a trimis anul cel bătrân un palat frumos ca și acela. Nepoțelul stătu puțin pe gânduri, se întoarse, se uită drept în ochii bătrânului și răspunse: nu, mie nu mi l-a trimis anul cel bătrân. Ba el, puiul mamei, adăugă zâmbind Coana Ruxanda. Nu, mie mi l-a trimis mămița. Eu pe dânsa am visat-o, răspunse din nou copilul. Conul Grigori rămase mut. În ochi îi răsări deodată două lacrimi mari și își lăsă capul în mâini. Coana Ruxanda izbucni în plâns și se aruncă de lua copilașul în brațe. Da, puiule dragă, mămița ta ți l-a trimis, mămițica ta. Seară frumoasă, sper că v-a plăcut această poveste și sper că v-a bucurat. Seară frumoasă și un an nou minunat vă doresc tuturor!